Gata, mă, poți să-i faci. Gata? Hai. Da. Merge? Dar vezi că să cobor capul. Așa, ok. Ok. Las că adăugăm noi muzică. Punem noi muzică, da? Stânga-dreapta. Stai că a rămas capul, băi, stai că nu pot să urmăresc. Așa. Moonwalk. Să uite la tine. Băi. Asta e tare. Asta n-am făcut-o până acum. Ca Matrix. Gata. Lasă-mă să facă singur, hai până. Gata. Deci că e uliu. Gata, ne oprim. Gata. Ca să vadă lumea că nu luche noi. Da. Mă trezesc cu un fir fotă la ușă. Cu patru labe. Îți mai fote. Hai, pa. Stai cu minte? Să nu te pus să dai.